Omul modern tinde să gândească religia doar ca un element dintr-un ansamblu, valoros în măsura în care prezintă însemnătate științifică sau utilitate socială și politică, toate acestea reprezentând domenii prioritare ale modernității. Dintre ideologiile moderne, singura care însă a respins în mod categoric orice valoare și utilitate a religiei a fost ideologia comunistă. În societatea visată de Marx și discipolii lui, religia nu avea ce căuta. Pentru Marx era foarte limpede că religia este doar o expresie primitivă a spiritului uman, care trebuia depășită. Fără a insista pe natura și conținuturile religiei, Marx a gândit această problemă strict din perspectiva luptei sociale. Renunțarea unei persoane la religie însemna pentru Marx că în interiorul acesteia s-a produs o metamorfoză a conștiinței, un salt calitativ. Lipsa unei autorități tiranice care să-i oblige pe oameni să creadă în Dumnezeu și posibilitatea de a te declara ateu crea cadrul favorabil pentru ca tot mai mulți oameni să se lămurească de justețea viziunii marxiste și să purceadă la lupta de clasă, considerând ideea comunistă ca fiind cea mai înaintată. Consecința naturală era că toți oamenii comuniști ar fi trebuit să fie atei. Ani mai târziu, la intrarea în scenă a lui Lenin, întemeietorul primului stat comunist, acesta spunea despre religie că religia este doar unul din aspectele oprimării spirituale care, deopotrivă cu constrângerea, împovărează masele populare istovite de nesfârșita trudă săvârșită în folosul altora. Vladimir Ilici Lenin scria în articolul său Socialismul și religia următoarele: întregul nostru program este bazat pe o concepție științifică despre lume, și anume pe concepția materialistă. De aceea, explicarea programului nostru include în mod necesar și explicarea adevăratelor rădăcini istorice și economice ale obscurantismului religios. Propaganda noastră include în mod necesar și propagarea ateismului. Cum s-au manifestat aceste credințe ale comuniștilor în timpul sărbătorilor de iarnă, dar și cum au petrecut românii sărbătorile de iarnă timp de aproximativ 45 de ani, o să vă povestim în acest episod. Brazi decorați după Crăciun, colinde ale căror versuri erau modificate pentru a satisface partidul, modificarea zilei de 25 decembrie din zi liberă în zi de lucru, transformarea lui Moș Crăciun în Moș Gerilă sau a bradului de Crăciun în pom de iarnă, au fost doar unele din modificările aduse de comuniști pentru perioada sărbătorilor de iarnă. Începând din 1948, prin transformarea zilei de Crăciun în zi lucrătoare pentru populația României, comuniștii începeau un întreg program de stirpire a obiceiurilor oamenilor legate de sărbătorile de iarnă. Totodată încercau îndepărtarea conștiinței colective de simbolistica Crăciunului și importanța sa din punct de vedere religios. Prima victimă colaterală în războiul comuniștilor cu Crăciunul și creștinii a fost însuși Moș Crăciun, care, fără să aibă timp să facă vreo reclamație, a fost transformat în Moș Gerilă. Acesta era un produs pur sovietic cu origini precreștine, aducând cadouri copiilor în noaptea de Anul Nou, nu de Crăciun. Moș Gerilă este reprezentat în această ilustrație din 1947, apărută în ziarul Națiunea. Se poate observa cum masca moșului vechi este luată de vânt, iar un tip brunet vânjos și cu chef de muncă ia locul. Acest nou moș, Moș Gerilă, ține în mână documente, pe a căror primă pagină este scris Noua istorie a României. O altă victimă colaterală, dar care nu putea scăpa, a fost și bradul de Crăciun, care a devenit pom de iarnă și pentru care au început să existe recomandări de a fi împodobit pe data de 27 decembrie. Oricine încerca să împodobească bradul ca în vechiul obicei, înainte de data de 25, poziționa bradul departe de ferestrele casei și nu îi punea instalații luminoase. Oricum, și cei care vreau să facă asta erau foarte puțini, pentru că nu mulți își permiteau un brad de Crăciun și mai ales instalații luminoase.
Sărbările de iarnă din școli fuseseră și ele împinse către data de 27 și mutate din școli în fabrici și uzine. Acolo îi aștepta Moș Gerilă pe copii pentru a-i se spune poezii, unele cu iz patriotic și pentru a le oferi cadouri în schimb. Așadar, noul Moș Gerilă, era așteptat de copii să le lase cadouri și acasă, mai nou sub pomul de iarnă, nu sub bradul de Crăciun, și nu pe data de 25 decembrie, ci în noaptea de anul nou, 31 decembrie. Toate astea pentru a elimina orice legătură între daruri, Crăciun și nașterea lui Isus. În anul 1965, după moartea primului lider comunist român Gheorghe Gheorghiu Dej, la conducerea României venea tânărul Nicolae Ceaușescu. După ani întregi de teroare, de colectivizare brutală, de încercarea exterminării intelectualilor, artiștilor și opozanților arestându-i, acum România avea în față un lider comunist care aducea relaxare culturală și socială. Ceaușescu deschidea porțile României, astfel devenea cea mai deschisă țară a blocului comunist. Muzica rock de peste ocean a anilor 60 pătrundea fără nicio problemă și în cinematografe puteau fi văzute filme americane. Ba mai mult, în anul 1965, la scurt timp după decesul președintelui Gheorghe Gheorghiu Dej, în România concerta la Sala Palatului însuși Louis Armstrong. În același an, la Elect Records se lansa o serie de jazz, nu de mult fiind considerat un stil de muzică decadent venit din Occident. România arăta că își îndreaptă privirea către țările din vest. Continuând acest trend, 3 ani mai târziu, Ceaușescu anunța că nu se alătură URSS-ului în invazia asupra Cehoslovaciei, deși nici măcar nu fusese invitat de către URSS. Ba mai mult, în România condamna public și vehement acțiunile rușilor și pentru a dovedi și mai mult intențiile sale bune față de Occident, în 1969, Ceaușescu primea vizita președintelui american Richard Nixon. Erau tot mai multe semne că România întoarce spatele URSS-ului. Vizita lui Nixon și ultimele acțiuni ale lui Ceaușescu îi făceau pe români să spere la mai multă libertate, la a scăpa de supresiunea ce opusese în ultimii ani URSS-ul. Revenind la anul 1968, acesta a fost marcat de revolte în mai multe țări din Europa. Țări precum Franța, Anglia, Cehoslovacia, Polonia luau la cunoștință dorințele tinerilor. În Anglia, tinerii protestau împotriva războiului din Vietnam. În Polonia, la Varșovia, studenții se răsculau împotriva interzicerii unei piese de teatru considerată antisovietică. Cehoslovacii sperau să reformeze comunismul prin Alexander Dubček. Acesta îl înlocuise pe Antonin Novotny la conducerea Partidului Comunist din Cehoslovacia. Pentru liderii de la Kremlin era o schimbare care nu trebuia să aducă surprize. Însă Alexander Dubček, cu un pachet de reforme, avea să garanteze drepturile și libertățile civile. Oferea autonomie Slovaciei, dar cel mai important, oferea libertate presei. Atunci a luat naștere expresia socialism cu față umană. Acesta a fost momentul în care sovieticii au luat Cehoslovacia în vizor, urmând ca pe 20 august 1968 trupele pactului de la Varșovia să invadeze Cehoslovacia. Nici în România nu au lipsit aceste mișcări, chiar dacă nu atât de mari și nu cu rezultate uriașe, ele aveau o importanță simbolică nemăsurabilă. Neavând vacanțe în perioada sărbătorilor de iarnă, studenții erau obligați să rămână în cămine și să petreacă Crăciunul și Revelionul împreună. Ultimele măsuri ale lui Ceaușescu, faptul că în România ajungeau artiști de peste ocean, revoltele din afara României sau chiar și faptul că începuseră să apară mai multe produse pe rafturile magazinelor, le conferea studenților sentimentul de ușoară relaxare. Deși cultul religiilor era quasi interzis, studenții reușeau să organizeze seri de concerte în care se cântau, printre altele și colinde. Nu vă imaginați că se strângeau mii de oameni. În general era un număr destul de restrâns, nici măcar câteva sute. Însă, luați de val, în noaptea ajunului Crăciunului din 68, studenți din diferite cămine și facultăți au ieșit pe străzi pentru a colinda.
Alții, cei din Grozăvești 1, au ieșit pentru a se răscula că nu mai era pâine la cantină. În acea credință inocentă a lor cum că lucrurile s-au relaxat, au vrut chiar să se ducă la Ceaușescu să-l colinde. Porniți din diferite colțuri ale Bucureștiului, alăturându-li se și cetățenii capitalei în centrul orașului, deja se strânseseră câteva mii. Se spune că libertate și libertate pentru studenți erau unele din lozincile preferate. Colindul atipic al studenților s-a îndreptat spre Piața Romană, acolo întâlnindu-se cu membrii ai securității și ale organelor responsabile pentru păstrarea ordinii publice. Din ce se cunoaște, pentru că nu sunt foarte multe informații, în acea noapte au fost arestați între 100 și 150 de studenți. Cea mai cunoscută este Ana Șincai, studentă atunci în anul 3 la IATC. S-a pus în aplicare ostracizarea ei, fiind trimisă în provincie, exmatriculată de la Facultatea de Arte și internată într-un spital de psihiatrie. Prima destinație a fost căminul din Piața Cugălnicianu, unde am dansat Hora Unirii și am aprins torțe. Am mers apoi în Piața Universității, unde am dansat din nou Hora Unirii. Ajunul Crăciunului era numit atunci sărbătoare folclorică națională și nu ne-am închipuit că Hora Unirii poate să fie un delict național. În drum, am trecut pe lângă ambasada Cehoslovaciei, unde am ovaționat și am lăudat pe cehoslovaci pentru primăvara de la Praga. Le-am spus colegilor că trebuie să mergem să-l colindăm pe Ceaușescu, ca să-și dea seama că nu avem intenții rele. Rememora Anca Șincai în articolul Cum am devenit instigatoarea numărul 1, declarații date în revista 22. Deși studenții strigau libertate pentru studenți și vrem vacanță de Crăciun, aparatul de propagandă comunist a lansat ideea că studenții strigau și jos Ceaușescu sau jos comunismul. Sub aceste acuzații, pedepsele pentru studenți puteau fi date mult mai ușor. Ceaușescu declara de la tribună următoarele: sigur că nebuni se pot găsi și se vor găsi întotdeauna, dar pentru acești nebuni, societatea noastră socialistă dispune de mijloacele necesare, inclusiv de cămăși de forță, dacă e necesar. Cu toate astea, marșul studenților nu a fost degeaba. Partidul Comunist a luat hotărârea să ofere vacanțe studenților și școlarilor, ele începând pe 22 sau 23 decembrie în fiecare an. Studenții își câștigaseră Crăciunul. Referindu-ne la decembrie, obișnuim să-i spunem luna cadourilor. O să fiți surprinși, însă această denumire vine din perioada comunistă, nu este o denumire deloc capitalistă. Așa că la începutul anilor 70, în perioada sărbătorilor, magazinele arătau mai bine ca niciodată. Existau jucării pentru copii, se găsea mâncare în vitrinele magazinelor și se puteau cumpăra tot felul de articole pentru a decora casa de sărbători. Ziarele și revistele aveau spații speciale pentru reclamă. Se scriau articole având ca subiect principal idei de cadouri, care variau de la ghete, căciuli și cravate la articole de confecții și tricotaje călduroase. Printre variantele deloc ieftine se regăseau televizoarele Diamant și Sport. Adeseori numai nomenclaturiștii își permiteau să ofere asemenea cadouri. Refuzul alăturării URSS-ului în atacul asupra Cehoslovaciei îi adusese lui Ceaușescu un oarecare prestigiu internațional, anul 1971 fiind unul plin de vizite internaționale pentru el. Pe lista de destinații s-a aflat și Asia, cu China și Coreea de Nord, Vietnamul și Mongolia. Conform istoricilor, văzând ce poate face regimul comunist cu populația țării, în special în Coreea de Nord, Nicolae Ceaușescu a rămas impresionat, iar aceste imagini i-au însămânțat idei care peste 10 ani se puteau observa în modul în care organiza evenimentele la care să fie adulat.
Nici sărbătorile de iarnă nu au scăpat. De la începutul anilor 70 până la începutul anilor 80, tratamentul față de populația României s-a înrăutățit, iar în același timp, cultul personalității a crescut. Acum Ceaușescu nu mai era un simplu președinte comunist cărmuit de URSS. La întoarcerea din Coreea de Nord, inspirat fiind de sistemul creionat în Pyongyang, Ceaușescu lansa așa numitele teze sub numele propuneri de măsuri pentru îmbunătățirea activității politico-ideologice, de educare marxist-leninistă a membrilor de partid, a tuturor oamenilor muncii. A fost punctul care a transformat sărbătorile românilor în sărbătoarea Partidului Comunist și a conducătorului mult iubit. Cu ocazia fiecărui an nou, se organizau manifestații în cinstea lui Ceaușescu, coregrafii, cântece și poezii spuse de copii dedicate partidului și președintelui. Voiau să arate că respectă obiceiurile strămoșești ale românilor. Manifestațiile se desfășurau în fața Comitetului Central al Partidului, același loc în care, în 1989, începea Revoluția Română. Populația era pregătită cu câteva săptămâni sau luni înainte. Erau aleși copii special pentru a învăța poezii ce trebuiau recitate dictatorului. Totul trebuia făcut la perfecție. Pentru a nu exista vreo problemă, copiii repetau cu multe săptămâni înainte și erau ținuți în frig 5-6 ore pe zi pentru a fi pregătiți să reziste în ziua cea mai importantă, atunci când erau duși în fața lui Ceaușescu. Ba chiar, ca un sistem comunist ce se respectă, schimbaseră și versurile multor colinde, pentru a fi pe placul Partidului Comunist. Plugușorul este un colin ce e cântat de copii în prima zi din an, iar comuniștii păstraseră numai primele 3 versuri, restul fiind un update. Iar plugușorul suna cam așa: aho, aho, copii și frați, stați puțin și nu mânați și urarea mea ascultați. Că ne țara câmp de flori, răsădit de muncitori, tânăr să se înalțe în soare, cu uzine, cu ogoare. Am înălțat un imn ales pentru al 12-lea congres, cântând dragostea fierbinte pentru bravul președinte, reales de-al țării for și de întregul popor, să ne fie înainte înțelept conducător, înalt exemplu, far și zbor. Deși în spațiul public oficial biserica și practicile religioase nu aveau loc, comuniștii lăsau populația să-și desfășoare obiceiurile. Această duplicitate era specifică țărilor cu regimuri comuniste. Copiii încă mergeau cu colindul prin sate sau orașe, primind portocale și covrigi. Pentru că se găseau foarte greu, majoritatea copiilor le primeau numai în preajma sărbătorilor. Printre produsele de lux scoase pe piață de sărbători în anii 80 se mai enumerau și bananele, ciocolata chinezească sau jucăriile chinezești, dar și acestea se obțineau prin relații. În București, carnea se găsea greu. Bucureștenii, pentru a avea carne bună pentru preparatele de Crăciun, se duceau la părinții sau frații din provincie, iar acolo se tăia porcul, un vechi obicei românesc, dar care pentru acele vremuri era vital. Partidul dăduse ordin de 1 singur kilogram de carne pe familie. Așa că tăierea porcului, care avea cel puțin 100 de kilograme, devenea un lucru riscant. Uneori se tăia chiar pe ascuns. Capitala României se bucura de 2 tipuri de carne produse în țară. Era una pentru populație, de calitate mai slabă, iar alta pentru nomenclaturiști. Este un detaliu care a întreținut caracatița comunistă. Cei care nu executau ordinele treceau în categoria oamenilor care mâncau carne de proastă calitate. Între anii 70 și anii 80 era deja o mare diferență. O descriere foarte bună a zilelor de Crăciun din anii 80 o face domnul Gheorghe Leahu în cartea sa Arhitect în epoca de aur. 25 decembrie 1985. Deși e Crăciunul, azi la 6 dimineața, pe întuneric beznă, mi-am lăsat mașina la coadă la benzină. Apoi am stat la coadă la lămâi, se dădea câte 1 kilogram. Apoi la coadă la brânză telemea de 42 de lei kilogramul. N-am mai văzut așa ceva, cred că de 6 luni. Cel puțin. Venit acasă cu asemenea daruri, Vivi m-a sărutat și am mâncat toate firimiturile de telemea din punga de plastic în care fusese ambalată. N-am făcut brad. N-am mai avut când să stau la coadă și la brad. Azi e Crăciunul.
În casă avem 14 grade Celsius. Toată ziua n-am avut apă caldă. Seara am încălzit o oală cu apă ca să ne spălăm înainte de a ne înveli în așternuturile curate pe care Vivi le-a schimbat conform datinei și în aceste zile de sărbătoare. Sărbătoarea o păstrăm în sufletele noastre de români, dar e nespus de tristă în acest an, ca niciodată de când mă știu. 26 decembrie 1986. Azi am stat 40 de minute la coadă la premialul din Piața Amzei pentru 1 kilogram de cașcaval. N-am mai prins cașcaval de peste 6-8 luni. Nu puteam rata ocazia. Se dădea numai în jur de 1 kilogram. Era să întârzi la slujbă pentru prima dată în 29 de ani. Dar am ajuns transpirat și gâfâind exact la 8 fără un minut pe poarta institutului. De o săptămână, tot institutul Proiect București este absolut neîncălzit. Afară sunt -9, -11 grade Celsius, ger, vânt puternic, crivăți din nord-est. În ateliere atmosfera este de cavou, inumană. Caloriferele sunt absolut reci, nu există niciun pic de presiune la gaze. Se lucrează cu mănuși, cu pufoaice, căciul pe cap, îmbrăcați cu toții ca afară. În timpul ăsta, deși atei, cei care chiar se distrau, se bucurau de sărbătorile de iarnă erau familia Ceaușescu și apropiații lor. De la activități precum vânătoarea de urși sau porci mistreți, la primirea colindătorilor până la mesele festive, comuniștii profitau din plin de anotimpul iernii și evenimentele pe care acesta le prijeluiește. Bineînțeles, chiar dacă Ceaușescu se afla cu apropiații partidului la masă, nu putea lipsi din casele oamenilor în ultima noapte a anului, iar românii nu puteau trece noul an fără să fie nevoiți să-i asculte discursul. Dragi tovarăși și prieteni, cetățeni ai Republicii Socialiste România, încheiem anul 1988 cu importante realizări în dezvoltarea forțelor de producție și ridicarea gradului general de civilizație al patriei noastre socialiste. Sfârșitul discursului însemna începutul distracției pentru români. Urmau să aibă peste 3 ore de program artistic la TV. Noaptea de Revelion era singura noapte din an în care la televizor erau mai mult de 3 ore de program, iar curentul funcționa până la 1-2 dimineața. Nu uita că ai o țară cu cer de primăvară și frumoasă și bogată cum n-a fost ea niciodată. Ești tânăr sau bătrân, ești în casa ta stăpân. Nu uita că ești român. Țara ta e casa ta și cât te mândrești cu ea. Nu uita că ești român. Românii au văzut cum simboluri importante le-au fost furate. Ani în care regimul comunist nu doar că fura puțin câte puțin din identitatea lor, însă revopseau aceste credințe și le dădeau un nou sens. Nu Iisus trebuia să fie iubit, ci liderul comunist. Nu mai exista bradul de Crăciun, ci pomul de iarnă. Moș Crăciun uitase de copiii românilor, iar cel care era însărcinat cu aducerea cadourilor, acum era Moș Gerilă. Însă acesta, după cum ați văzut la începutul episodului, aducea cu el și noua istorie a românilor. Colindele nu mai aminteau de pruncul din Betleem, ci de fiul mult iubit al nației, Nicolae Ceaușescu. Însă, uneori viața bate filmul, iar acest nou fir narrativ scris de comuniști avea un final cel puțin poetic. Nicolae Ceaușescu urma să fie executat în iarna lui 89, chiar în ziua de Crăciun. Vă mulțumesc pentru vizionare și nu uitați, România este un bazm fără de sfârșit. Nu uita că ai o țară cu cer de primăvară și frumoasă și bogată cum n-a fost ea niciodată. Ești tânăr sau bătrân, ești în casa ta stăpân. Nu uita că ești român. Țara ta e casa ta și cât te mândrești cu ea. Nu uita că ești român.